este un contur gri. Astăzi vreau să încerc cel mai rece contur de pe piață. Nuanța 01 Fair to Light. Nu miroase nimic. Așa arată culoarea. A costat în jur de 70 de lei. Mi se pare un preț fair. Eu ce fac acum? Am uitat să dau capacul jos și l-am rotit. Punem la test. Cred că am pus prea mult. Blenduiesc cu pensula asta de la Leonardo numărul 12. Let's hope for the best că nu mi-am stricat baza de machiaj înainte să ies în oraș. Am să încerc să mai iau. Efectiv, a little goes a long way cu produsul. Trec la pensula asta mai mare de la Sephora pentru că efectiv nu reușesc să blenduiesc. Am pus mult prea mult produs. Practic pe față culoarea lui este absolut gri. Cam așa se așează conturul ăsta pe tenul meu. Eu am o nuanță a tenului destul de deschisă și are un subton rece. Și culoare, this is a 10 out of 10. Asta este și machiajul final pe care l-am făcut. Nu sunt sigură dacă păstrez buzele roșii, dar conturul arată foarte bine cu tot machiajul. Sunt curioasă dacă voi ați încercat și părere aveți despre nuanța asta pentru că mi se pare că este efectiv unică. Nu am mai